Noi suntem ființe creative, spunea de pe scena veche un bărbat nu prea înalt, de aproximativ 30 de ani. El strângea nervos în mână vechiul său fes. Fufaica lui era deja foarte uzată, iar cizmele pe jumătate cojite spuneau că aproape că au murit. Experimentarea este ceea ce împinge societatea înainte. Dacă nu încercăm ceva nou, se activează a doua lege a termodinamicii și apare haosul. Totul începe să se prăbușească. De ce ne-ai chemat aici? Scuipă pe podea o femeie cu semințe din vechiul club. Să vorbim despre fizică? Copiii noștri sunt viitorul. Dacă nu ne îngrijim de ei, niciun stat nu va fi interesat de ei, continuă Serghei. Mai întâi fă-ți copiii, apoi ne povestești nouă despre morală, strigă un bărbat, iar toți râseră. Prietenii, striga oratorul, dar fiecare dintre noi poate cheltui 1000 sau 2 pentru o viață mai bună. Speranța s-a aprins din nou în ochii lui. V-am spus deja cum va fi organizat parcul nostru interactiv. Va fi util nu doar copiilor, ci și adulților. Iată încă, țipă o babă, să se ocupe statul de asta. Eu nu dau niciun ban. Dar, cum nu înțelegeți, nimeni nu vă datorează nimic. Totul este doar în mâinile voastre. Trebuie să arătați inițiativa voi înșivă, strigă Serghei la ea. Voi trăiți o viață iresponsabilă. Ce ați realizat? Aveți un sat în declin. În 3 ani, ne vor mai rămâne 1000. Nimeni nu se va uita la voi. Chiar și administrația locală a refuzat să repare drumul. Despre ce poate fi vorba? Iar eu vorbesc despre educație, despre educația generației viitoare. Trebuie să învățăm să iubească natura, să arate grijă față de pământ. Uitați-vă în jur. Este mizerie peste tot. Nu aveți grijă de casele voastre. Nu vă pasă. Pentru că nu mai ridică gunoiul, de aceea este peste tot, îl întrerupe un bătrân. Măgari! S-au făcut obraznici. Ei bine, își ia bărbatul în mâini. Primăvara se apropie. Nu am mai văzut de mult pe cineva îngrijind terenul din fața casei. Unde sunt florile? Unde este bucuria vieții? A, ce flori? Se înfurie baba. Aici nu știi cum să ajungi la pensie. Și semințele de noapte cât costă? Mai bine cumpăr o pâine. Confundați cauza cu efectul, oftă Serghei. Nimic nu se va schimba până nu veți lua responsabilitatea pentru satul vostru asupra voastră. Până nu începeți voi înșivă să faceți ceva, nimeni nu va veni la voi și nu va propune să-l îmbunătățească. Ei sunt datorii, se indignau oamenii. De ce primesc salarii cei de sus? Atunci să se ocupe ei de îmbunătățire. Dar ce ar trebui să faceți voi? Nu-și lua ochii de la ei oratorul. Dacă te asculți, ar trebui să stai și să nu faci nimic. Dar noi am muncit deja destul, strigară femeile. Vrem să ne odihnim. Am dat atât de multă energie, să facă și ei ceva pentru noi. Prieteni, viața nu va merge înainte până nu începeți să faceți ceva, zâmbie omul de pe scenă. Dacă îți trebuie, atunci fă. Începeau să se disperseze oamenii, iar noi nu dăm niciun ban. Am găsit proști. De fapt, nu am nevoie. Eu mă îngrijesc în primul rând de copiii voștri. Încerca Serghei să oprească ascultătorii, dar era inutil. A rămas singur. S-a așezat pe scenă, lăsându-și picioarele să atârne. Nimic nu ajuta. Oamenii păreau că se află într-un profund anabiot. Nimic nu-i afecta. Avea multe de spus, dar nici măcar lucruri elementare nu voiau să asculte. Așadar, cu o lună în urmă a avut loc prima întâmplare. Până atunci, tinerii deja spărseseră geamurile băbăilor fie din beție, fie din prostie. Dar a început o nouă modă. Iar inițiatorii erau tocmai adolescenții cu vârste între 9 și 14 ani. De ce la 10-12 noaptea astfel de copii se aflau nu acasă, ci pe stradă? Aceasta era o altă întrebare. Dar s-a format o gașcă. Când se lăsa întunericul peste sat, ei se strecurau prin curți, deconectând contoarele electrice, la unii le ars frigiderul, la alții incubatorul și mașina de spălat. Deoarece în unele case erau camere, huliganii au fost repede identificați și aici a început. Părinții acestor copii nu doar că nu voiau să-și asume responsabilitatea pentru faptul că adolescenții lor umblau noaptea prin sat, dar au început să amenințe și victimele. Uitați, scrieți la procuratură la rețeaua de energie. Cu spuma la gură țipa o mamă că e slab, căci ei tot timpul deconectează curentul. Și adevărat, în ultimii 2 ani a devenit pur și simplu imposibil să trăiești fără generator.
La început spuneau că a picat transformatorul, apoi vechile fire, dar nu le vor schimba, pentru că nu sunt bani, iar satul a început să moară, nimeni nu mai era interesat de el. Părinții stăteau fără muncă, dar nu voiau să schimbe nimic, copiii mergeau pe urmele lor. Dar cum energia fierbea în ei, trebuia să o elibereze undeva. Vechiul club fusese închis de mult, deci de multe ori Serghei ridicase problema ca localnicii să contribuie și clubul să fie reparat. Acolo ar fi putut pune o masă de tenis, câteva aparate de fitness, să organizeze din când în când activități cu tineretul. Dar la inițiativa lui toți au întors spatele, pasivitatea localnicilor îl omora pe bărbat. Chiar dacă el însuși a crescut în acest sat, mereu a dorit să facă ceva pentru mica sa patrie. Nu a vrut să rămână în oraș, deși a obținut o educație de veterinar. Serghei înțelegea că problema nu era doar la cei de sus. Ar fi spus că suferea mai degrabă fundația, nu acoperișul. Anume lipsa de responsabilitate a oamenilor și refuzul de a face ceva generau toate aceste probleme. Tineretul nu avea niciun respect față de pământ, nu se străduia să aibă grijă de el, nici măcar să-i mulțumească pentru daruri. Și aceasta a provocat cea mai mare durere. Generația veche, bine sau rău, a trăit. Dar ce se întâmplă cu copiii? Ei erau complet pierduți, nu știau încotro să meargă. Cu atât mai mult, mulți dintre sătenii rămași de vârstă mijlocie nu erau interesați de nimic și nu aspirau la nimic. Se dorea deschiderea unei cauze penale împotriva liderului gașcăii, iar băiatului urma să împlinească curând 14 ani. Serghei vedea ieșirea doar în a redirecționa atenția copiilor către ceva util, pentru ca energia lor să curgă în direcția corectă. Și pentru asta trebuia să experimenteze, să încerce ceva. Doamne, dacă nu vă trebuie viața voastră, sacrificați-o pentru viitorul copiilor și nepoților voștri, șopti Serghei și sări de pe scenă. Durerea îi străbătea întreaga ființă. Nimeni nu-l asculta și nu-l auzea. Bărbatul se îndrepta încet spre casă, iar acolo l-aștepta o altă dezamăgire. Ei bine, ai strâns mulți bani? Întrebă cu ironie Galina. Văd că ai buzunarele pline. Idioțule! Înjura ea. Astfel de proști ca tine sunt greu de găsit. Galina, măcar tu taci. Îi ceru soțul și intră în camera lui. Soția nu l-a susținut niciodată. Doamne, de ce m-am căsătorit cu tine? Striga ea tare de după ușa lui Țuflea. Uite-l pe Valera, își întreține familia. Vor merge curând cu Claudia în oraș, iar tu doar creezi probleme. Te vei trezi că te părăsesc. Serghei tăcea. Astfel de scene se întâmplau foarte des. Într-o oarecare măsură, se obișnuise cu ele. De ce te bagi mereu cu predicile tale? Nu se dădea bătut Galina, idiotul prost. Îi părea rău pentru sat. Uită-te la familia ta. Te bagi mereu în treburile altora, iar la noi iarăși nu sunt bani. Nu pot să-mi cumpăr nici măcar cizme noi. Serghei tăcu din nou. Cu 3 ani în urmă, în detrimentul bugetului familial, Galina își cumpărase cizme din piele. Acest lucru a dus la faptul că Serghei mergea de mai multe ierni în galoși de 100 de ani și în cizmele vechi și rupte, dar, în opinia Galinei, el nu merita mai mult. Îmi voi face eu parc, șopti el. Dacă nu vor să mă susțină, nu-mi pasă. Îmi iubesc satul. Nu-mi va fi rușine să mor, pentru că i-am dat toate forțele mele. Când Dumnezeu mă va întreba ce am făcut pentru ei, îi voi arăta parcul meu. Soția a mai strigat o vreme, a strigat și s-a liniștit. Serghei nu a ieșit la cină. Puțin s-a întristat și a căzut în somn. Ridică-te! Îl zguduia Galina. Se roșca, niște puști au omorât vaca lui Fedi. Hai, ridică-te! Cum au omorât? Se trezi soțul. Se îmbrăcă cu fufaica veche și cu cizmele uzate. Ieși afară și își dădu seama imediat că a uitat fesul. Se întoarse în hol, își luă căciula și se îndreptă spre strada vecină. Acolo, lângă casa lui Fiodor, se afla o mașină de poliție și o mulțime de oameni. Serghei se strecură în mijloc. Acolo erau 4 băieți și 2 fetițe. Bărbatul se uita atent la fețele lor. Vedea în ochii copiilor frica. Cu excepția lui Dima, acesta zâmbea, era liderul, iar Serghei simțea că de la acest băiat emană o forță malefică. Băiatul avea aproape 14 ani, putea să manipuleze ușor pe ceilalți. Ce s-a întâmplat? Se apropie Serghei de polițist, acesta scria ceva, s-a distrat. Ah, salut, se roșca. Oftă el. Iată, au aruncat câteva petarde în grajdul de vaci. O vacă a murit de frică.
Bărbatul se uită din nou la copii. Inima lui s-a strâns de durere. Nimeni nu voia să-i ajute. Toți îi înjurau cu cele mai urâte cuvinte. Numai mama lui Dima se făcea regină. Ea respingea toate acuzațiile. Ce vreți? Ei sunt în perioada de tranziție. Dacă vă place viața liniștită, plătiți un psiholog și cu plăcere îmi voi duce fiul la el. Ce pretenții pot avea față de mine? Se certa ea. Despre asta le spunea Serghei. Adulții nu voiau să-și asume responsabilitatea. Chiar părinții lui Dima erau obraznici și aroganți. Ce vedea fiul lor? Numai stereotipurile comportamentale ale părinților săi. În familia lor era stabilit că doar ei sunt oameni, iar ceilalți sunt toți proști, și nu le pasă că cei din jur sunt la fel ca ei. Tatăl lui Dima știa să mituiască bine, așa că și de data aceasta, mai întâi s-a deschis un dosar penal pe numele lui Dima, iar apoi, printr-un miracol, totul a fost acoperit. Fiecare cum putea, așa câștiga, și asta nu avea nicio legătură cu conștiința. Cu atât mai mult, Petru, tatăl liderului, se numea om de afaceri, avea bani. Avea un punct de vânzare pe piață în oraș, așa că și cu polițistul erau prieteni, ca să spunem așa, pentru colaborare reciprocă. Serghei vedea cum plâng fetițele. Un adolescent nu a mai rezistat. Pe obrașii lui curgeau lacrimi, iar asta înseamnă că totuși simțeau ceva. Ce ați vrut să obțineți prin fapta voastră? Se adresă el lor. Care este sensul? De ce toate acestea? Nu știm că va ieși așa. Se uită la el Alexei. În ochii lui erau lacrimi. Moartea vacii l-a impresionat profund. Simțea o durere puternică. Dintre toți băieții, doar Dima era într-o stare bună. Nu avea nicio îndoială că părinții îl vor scoate din această situație. În plus, după cum spuneau ei, cusătenii se putea comporta așa, căci erau inferiori lor. Mama liderului a mutat rapid atenția asupra altor părinți, așa că sătenii s-au năpustit asupra lor într-o clipă. Te voi omor! Striga tatăl lui Alexei. Era încă mahașmur, nu lucra nicăieri, dar îi plăcea să-și arate puterea. Serghei observă că băiatul s-a speriat. Aplecă capul și se îndreptă spre casă, pentru a câta oară bărbatul înțelese că avea dreptate. Nu pentru că și-ar fi dorit, ci parcă viața însăși îi șoptea că așa nu mai poate continua. Este o nebunie. Când vor înțelege asta? Se înfuria el. Totul va continua. Ei nu oferă copiilor nicio alternativă. Asta înseamnă că vor alege din nou și din nou acest drum. Nu văd că se poate trăi și altfel. Ce-i acolo? Ieși imediat Galina la el. I-au luat pe acești proști. Să moară toți. Ei bine, nu-i numi așa, sunt doar copii, murmura soțul. Pur și simplu nu știu ce fac. Părinții lor nu le-au arătat că se poate trăi și altfel. Aha, nu știu. Da, pe toți ar trebui să-i bată până le pierd cunoștința. Se sprijini ea cu mâinile de masă. De ce să ne mai complicăm? Galina, violența nu va rezolva niciodată problemele. Oftă Serghei. Violența generează doar și mai multă violență. Este un cerc vicios. M-ai săturat deja cu filosofia ta. Ea flutură un prosop în fața lui Serghei. Doamne, de ce mi-ai dat un astfel de idiot ca soț? Nu mai am putere. Am 30 de ani și mă zbat cu acest nebun. Vreau să fac ceva. Se așeză pe pat soțul ei. Sufletul meu se rupe de durere. Ai vedea doar ochii lor. Taci! Strigă ea. Cât te urăsc! Ce monstru! Jur! Mai bine ai muri decât să mai faci nervii. Obiceiurile de la țară erau la fel de violente ca și cu mulți ani în urmă. Dacă soțul nu ridica mâna și nu bea, atunci soția conducea totul. Și cum forțele fizice erau inegale, de obicei astfel de gali își violau psihologic soții. Galina era atât de primitivă încât nici nu bănuia ce diamant avea în mâini. A găsi o persoană cu o inimă atât de largă este ca și cum ai găsi una într-un stoc de fân, dar ea era dură, agresivă, proastă, așa că îi plăceau bărbații exact la fel. Dar cum nu s-a căsătorit cu Pavel, a decis să se răzbune și s-a agățat de Serghei. Așa au trăit deja 7 ani. Soțul suferea foarte mult, dar era o persoană responsabilă, iar cât timp Galina îi era fidelă, el o suporta. Aproape toată noaptea Serghei își plănuia întreprinderea. De mult timp își alesese un teren pentru plantare. Într-un album vechi îngălbenit, cu un an în urmă, desenase un plan. De pe foaie îl priveau alei frumoase, cărări, asemănătoare camerelor și multe alte lucruri interesante. Totul era semnat.
Din plante erau făcute diverse figuri. Copiii trebuiau să aibă grijă de ele. Erau niște căsuțe în copaci, chiar și o fântână. Dar cel mai important, era un parc, făcut de copii și pentru ei. Asta însemna că la fiecare colț îi așteptau noi descoperiri. Aceasta oferea posibilitatea pentru experimentare constantă. Serghei simțea că vremea a venit. Nu mai putea amâna. Altfel, ar putea pierde adolescenții pentru totdeauna. Pe drumul lor bătătorit vor veni alții, care acum au 5-7 ani, iar aceasta ar fi o adevărată catastrofă. Copiii nu vor ști o altă viață decât cea pe care au trăit-o predecesorii lor. A doua zi, Serghei s-a trezit devreme. Mai erau 3 zile până la începutul lunii martie. Bărbatul s-a ocupat de porci și oi, a hrănit iepurii. Practic, pe asta trăiau el și soția sa. De câteva ori pe lună vindeau carne și păsări. Galina, vreau să văd un teren, îi spuse el soției. Eu voi face parcul. Ești idiot, se năpusti soția asupra lui. Dacă faci asta, mă voi despărți de tine. Nu voi mai suporta asta, înjura ea. M-ai înțeles? Da, răspunse Serghei și ieși afară. Amenințările Galinei nu-l mai speriau. Decizia lui venea din interior. Dar ce prost! Nu se putea liniști mult timp. Monstru! Oare vei veni în genunchi să mă rogi să mă întorc la tine? Galina a decis că de data aceasta a avut destul. O invita de mult în oraș sora ei. Lucrase într-o cârciumă, iar cum Galina cânta destul de bine, putea să se angajeze pe timpul serii. Acolo era mereu muzică live. De ce să mai suport toate acestea? Striga ea prin toată casa. Sunt încă tânără. Îmi voi face singură viața. Nu voi mai trăi în această mizerie. Mă voi despărți de el. Nu mai am nevoie de el sau de gospodăria lui. A strâns 3 genți și a chemat un taxi. Vecinul a dus-o cu bine în oraș. Galina a plătit, a intrat în apartamentul surorii ei. Dar în sfârșit l-ai părăsit pe plângăciosul tău. O îmbrățișă aceasta. Galina, nu înțeleg de ce ai trăit cu el. Nu știu. Tot speram că Pavel se va despărți și se va întoarce la mine. Plânse ea. În acest timp, Serghei calcula terenul. Încă mai era zăpadă, iar el putea să-și imagineze ce ar putea realiza din planul său în această primăvară. Voi lua stejar de aici, se gândea el. Arțarii sunt de asemenea potriviți. Trebuie să fac o grădină cu plante locale, ierburi sălbatice și cereale. Copiilor le va plăcea un astfel de câmp. Îl vom trata de căpușe, vom pune repelente pentru șert, astfel încât să poată alerga desculți pe el și să zboare cu zmeiele. În mintea lui Serghei se conturau imagini colorate. Vedea parcele experimentale, pe care adolescenții construiau căsuțe pentru insect, iar acolo va fi un pod peste un iaz artificial, se vor putea pune pești și le va permite copiilor să pescuiască, pentru a simți cât de interesant este. Iar aici va fi o piscină imensă cu trambuline și tiroliene, gândea el cu voce tare. Iar acolo va fi o rozee, în care copiii hiperactivi vor găsi liniște. Trebuie să aflu ce plante calmează și care, dimpotrivă, oferă energie. Serghei se învârtea în jur. Creierul său era bombardat constant de idei incredibile. Dar cel mai important, se simțea fericit de apartenența la toate acestea. Galina s-a întors acasă, voia să împărtășească cu ea veștile bune. Galina, unde ești? Dar soția nu era nicăieri. I-a sunat. Du-te dracului, m-am despărțit de tine, în oraș voi cere divorțul, căsuța ta nu-mi trebuie, cu atât mai mult că aparținea părinților tăi. Tot, nu-mi mai suna și nu mă căuta. Galina voia să-i spună ceva soțului, dar ea a închis. De ce ai făcut asta? Nu am făcut nimic rău. O săptămână Serghei s-a întristat, apoi și-a amintit de visul său. În plus, adolescenții nu se linișteau. Au fost prinși din nou. De data aceasta au deconectat gazul unei bătrâne, așa că ea aproape că a murit de frig până dimineața, dar totul a fost bine. Și din nou Serghei a observat cum majoritatea copiilor se simțeau vinovați. Unul dintre ei, Dima, se comporta ca un erou. Avea impresia că îi ține pe toți ostatici, gândea Serghei. În ochii lor se citea rușinea. Mijlocul lunii martie a adus mult așteptata încălzire. Serghei mergea în fiecare zi pe terenul său. Era la aproximativ 2 kilometri de strada principală. Aproape curgea un râu, așa că avea posibilitatea de irigare. Așa, se uita în telefon, plante perene cu întreținere redusă.
Ce pot comanda? Începu bărbatul să-și plimbe ochii pe oferte. Prețurile erau mari pentru el. În plus, Galina luase toți aci puțini bani pe care reușiseră să-i strângă. Serghei, se poate spune, trăia în sărăcie. În 3 zile îi luau păsările, iar bărbatul spera să câștige ceva din asta. Foarte repede a ajuns la concluzia că va trebui să semene semințe, căci nu avea bani pentru plante gata. Nimic, ceva va răsări, se încuraja el, mai ales că e deja martie. Voi săpa plante medicinale din vale. Îmi amintesc unde cresc. Așa voi începe cu puțin, iar apoi vom vedea. Visul lui Serghei l-a readus la realitate. A mers în oraș. În florărie a luat ceea ce a putut cu banii pe care îi avea, a studiat cu atenție instrucțiunile și pentru prima dată a semănat flori și arbuși decorativi, a pus ceva în frigider pentru stratificare. Și iată că au răsărit primele plante. Bărbatul se bucura ca un copil. Desigur, au fost și dezamăgiri. De exemplu, gura leului nu voia deloc să răsară. Dar asta nu-l oprea pe Serghei. Știa că, în ciuda tuturor, va merge înainte. Nimic nu-l va opri. Era prânz. Serghei curăța locul pentru alei. A adus deja pietriși din râu. Trebuia să facă măcar o parcelă, pentru a putea vedea perspectiva. Dintr-o dată, bărbatul auzi niște voci, se concentră. Intuitiv s-a îndreptat spre sunetul vocilor. Era foarte precaut. Cunoștea bine acel loc. Aici începea pădurea. Hai, striga cineva, te voi da afară dacă nu o faci, suna vocea unui adolescent. Dima, nu trebuie, se auziră voci feminine. O fetiță plângea. Am spus, omoară-o, ordonă liderul, altfel te voi pedepsi. Ai înțeles sau ești fricos? Serghei vedea cum băieții stăteau în pădure. În mâinile lui Nicolae era o pasăre mică. Ceilalți se uitau la el cu inima strânsă. Rupe-i capul, striga Dima, altfel te omor eu. Nicolae își închise ochii și cu furie îi rupse capul picușcăii. Fetițele țipau toate odată. Alexei plângea de asemenea. Erau 5. Ei bine, ești Serghei din ascunzătoare. Este lăudabil, dar asta nu e tot. Dacă ești cu adevărat puternic, acum readu la viață. Se apropie de Dima, mâinile lui Nicolae tremurau, le-a desfăcut, iar trupul căzu pe pământ. Hai, arată-le tuturor cât de erou ești, readu-o la viață. Ceru Serghei. Copiii se uitau alternativ la el, apoi la lider. Numai atunci vei fi cu adevărat puternic, când ea va zbura din nou. Ești fricos, ești un nimeni, nu ești capabil de nimic. Du-te dracului! Înjura Dima și fugea. Băieții alergau după el. Alexei mai stătea, inima îi bătea nebunește, în ochi avea o rugăminte. Serghei săpa pământul cu mâinile, a pus acolo pasărea moartă, a făcut un mic mormănaș. Alexei nu a mai rezistat, și-a închis fața cu mâinile și a fugit și el. Odihnește-te în pace, șopti bărbatul și se îndreptă spre terenul său. Dracu! Dădu Serghei cu piciorul într-o piatră. E nebun. Și acest monstru nu va aduce nimic bun. Ei îl ascultă, de parcă ar fi stăpânul lor. Trebuie să oprească asta cumva, altfel le va distruge sufletele. Serghei atunci nici nu bănuia ce probleme l-așteaptă. Se poate spune că din acel moment totul a început să se desfășoare. Chiar și forțele superioare nu puteau spune cum se va termina totul. Voința omului este indiscutabilă. Este liberă într-atât încât nimeni, nici măcar Creatorul însuși, nu are dreptul să o încalce, altfel ar fi oprit totul de atunci. Dar singura modalitate de a învăța pentru om este de a face alegeri. Numai făcând ceva greșit, înțelegem că nu mai vrem să ne repetăm greșelile. Nu poate fi altfel. Îl voi omor. Flutura Dima pumnii. Măcar. M-a jignit. Lacrimile îi curgeau din ochi. Mă voi răzbuna. Va regreta că m-a umilit așa. Alexei se speriase. De asemenea, a văzut frica în ochii fetițelor. Nicolae stătea ca paralizat. Nu putea să se dezmeticească de ceea ce făcuse. Stepan s-a îmbolnăvit, de aceea nu a fost prezent aici. În această seară vă voi spune ce vom face cu el. Am un plan. A râs el brusc. Cu un sentiment de rău, Alexei s-a întors acasă. Se temea de Dima, la fel ca toți ceilalți. În el era ceva inuman, care provoca o astfel de groază încât copiii erau gata să-i obei, dar nu să se împotrivească. În plus,
Dima folosea metodele părinților. Le spunea prietenilor săi că tatăl său are astfel de relații și, de asemenea, mereu le arăta polițistul că dacă spun ceva împotriva lui, atunci vor fi trimiși într-o colonie corecțională. Ceilalți copii proveneau din cele mai simple familii. Tatăl lui Alexei era bețiv, Ecaterina a crescut fără mamă. Zina a fost lăsată bunicii, iar părinții au plecat la muncă. Nicolae avea o familie numeroasă. Așa că Dima putea să-i tragă de sfori și să obțină rezultatele dorite. El însuși era singurul copil din familie, ceea ce îi oferea un avantaj uriaș față de ceilalți. Alexei stătea pe pat, iar telefonul lui a sunat. Nu făcuse aproape deloc teme, învăța prost la școală. Mama nu putea să aibă grijă de el. După ce a avut a treia avort spontan din cauza bătăilor soțului, ea a căzut într-o depresie profundă. Băiatul s-a îmbrăcat repede. În bucătărie, mama se certa cu tatăl. Vera s-a năpustit asupra lui Vladimir cu pumnii. Când îți va reveni conștiința? Plângea ea. Te urăsc. Mi-ai stricat toată viața. Alexei se obișnuise deja cu astfel de seri și nici nu-i părea rău de mama lui. Nu simțea dragoste pentru nimeni. Poate că tocmai din acest motiv s-a alăturat companiei lui Dima. Hai, avem puțin timp, i-a spus liderul pe stradă. Acum vor veni și ceilalți. Și ce vom face? A întrebat băiatul cu frică. E aproape miezul nopții. Vreau să ard un nenorocit împreună cu casa. Dima a zâmbit și a arătat spre canistra care stătea lângă el. Chiar așa? A spus Alexei, șocat. Te vor băga la închisoare pentru asta. Hei, nu ai uitat cine este tatăl meu? S-a lovit el în piept. Aici el este stăpân, așa că fac ce vreau. Nu merg cu voi, a spus vecinul, îndreptându-se spre poartă, dar imediat a simțit cum Dima l-a prins din spate și i-a acoperit gura. Atunci te vor găsi în pădure. Știi, nu repet de 2 ori, a șoptit el. Dima era un tip mare. Alexei abia împlinise 12 ani, iar diferența de 2 ani era foarte vizibilă. Vecinul a început să meargă după el. Pe drum, s-au alăturat încă 4 prieteni. Dima i-a ordonat lui Nicolae să aducă benzină. Alexei tremura tot, se uita la fete, care erau și ele foarte speriate. Dima a dat ordin și-au trecut peste gard, stăpânul dormea deja. Vom strogi doar casa, a spus liderul. Principalul este să moară. Restul nu mă interesează. Oh, a exclamat Alexei, apucându-se de burtă. Trebuie să merg la toaletă, altfel o fac aici chiar acum. A, ce nenorocire! A înjurat Dima. Bine, du-te, că altfel ne umpli de rahat aici, a râs el. Alexei a sărit peste gard ca o săgeată, s-a ascuns cu grijă în tufișuri. Băiatul se uita cu groază cum a luat foc casa. Prietenii lui au ieșit pe stradă și au alergat spre casele lor. O, Doamne! Plângea Alexei. A aitat puțin și a trecut peste gard. Totul deja ardea. Unchiule Serghei! Striga el. Unchiule Serghei! Trezește-te! Într-o clipă a dat cu piciorul în ușă și, trăgându-și jacheta pe nas, a intrat. Într-una din camere a găsit un bărbat, l-a tras de pe pat și l-a dus spre ieșire. După 5 minute deja lovea peste obraze. Alexei a văzut o găleată cu apă și a turnat-o pe capul bărbatului. Serghei a început să tușească. Îi era rău. A încercat să-și curețe plămânii și, într-un fel, s-a ridicat, arătând spre găleată. Serghei a băut din ea. Alexei se uita la el. Toată fața lui era în lacrimi. Eu nu am făcut asta. A sărit spre el. Unchiule Serghei, iartă-mă. Nu sunt vinovat. Nu știu. Totul este bine. L-a strâns el la piept. Mulțumesc că m-ai salvat. Nu te teme. Totul este deja în urmă. Trebuie să plec, a spus băiatul. Voia să spună ceva, dar s-a întors și a sărit repede peste gard. Alexei! A strigat stăpânul. Așteaptă! Dar era deja prea târziu. Serghei s-a așezat pe pământ, privindu-și casa cum arde. Stinsul ei era inutil. Era turluț. Slavă Domnului! Vecinii erau departe. Dacă s-ar fi aprins grajdul, atunci ar fi fost o problemă. Naiba! A înjurat el. Totul a ars. S-a ridicat și s-a dus spre grajd. A avut noroc într-un fel. A decis să facă o mică renovare, așa că și-a mutat toate semințele și documentele în grajd. I-au rămas și bănuții lui. Dar hainele, mobila, totul a ars.
Iată ce renovare! A suspinat și s-a întins pe vechea pat cu scârțâit. Era încă frig. S-a înfășurat în vechiul său cojoc de la tatăl său, care era păstrat aici. Nu a putut să-l arunce. Se pare că a așteptat această ocazie. Dimineața nu a adus ușurare. În toată curtea era fum. Serghei s-a dus la polițist. A arătat imediat spre cel care ar fi putut face asta. Ești complet idiot. L-a apărat bărbatul pe Dima. Ai cabluri de 100 de ani. Sunt din aluminiu. Nu mai agita nervii. A fost autoaprindere. Trebuia să te gândești mai devreme. Dacă Serghei ar fi putut să-i ofere o sumă decentă, incendiatorul ar fi fost găsit imediat, dar fără cadou, polițistul nu lucra. Tatăl lui Dima îl hrănea, așa că familia lui era sub protecție. Serghei s-a dus la o casă. De acolo nu ieșeau de mult timp. Chemă-le, a ordonat el femeii, altfel voi merge la procuratură și fiul tău va fi trimis la închisoare. Ce cauți aici? A ieșit stăpânul. Crezi că nu pot să-ți arunc rahat pe cap? A făcut-o fiul tău, a declarat cu încredere oaspetele, și va plăti pentru asta. Dacă nu m-ar fi salva. Aici s-a oprit. Du-te, mă duc să-l chem pe Ivan, a amenințat tatăl lui Dima polițistul. Îmi mai agitați nervii. Dacă nu-l oprești, atunci Dumnezeul va opri. A răspuns Serghei, și atunci nenorocitul tău va prinde ceea ce merită. Hei, ai grijă la limbaj, altfel îți voi tăia capul. Nenorocitule, l-a amenințat acesta. Serghei s-a întors în grajdul său cu mâinile goale. Ca să se liniștească, s-a dus pe terenul său. Lacrimile îi curgeau din ochi, își ștergea cu mâna. A auzit. S-a întors și l-a văzut pe Alexei. Băiatul s-a apropiat de el. Nu am vrut să merg cu ei. Am fugit special ca să nu stropesc casa ta cu benzină, a spus el încet. Alexei, a întrebat Serghei serios, înțelegi că toate acestea nu vor duce la nimic bun? Ești deja mare și trebuie să răspunzi singur pentru viața ta. Da, a spus el, lăsându-și capul în jos, dar nu știu cum să scap de el. Parcă mă sufocă, și a început să plângă. Am vrut să-i cer tatălui să vorbească cu el, dar voi face un parc pentru voi, a zâmbit bărbatul. Vreau să fac o piscină și un iaz, multe alei și locuri de joacă. Chiar? I s-au aprins ochii băiatului. Unchiule Serghei, mi-ar plăcea foarte mult să mă joc într-un astfel de parc. Ei bine, atunci mă poți ajuta, a spus el. Mâinile în plus nu strică. Alexei și-a suflecat mânecile și a început să lucreze. Îi plăcea să lucreze în compania unchiului Serghei. Nenorocit! A șoptit Dima, el îl urmărea pe Alexei. Așadar, tu l-ai salvat. Ei bine, te voi face să plătești. A ieșit cu grijă din tufișuri și s-a îndreptat spre casă. Vacanțele de martie nu obligau la nimic, iar copiii stăteau acasă. Dima a sunat pe toată lumea, anunțând că se întâlnesc astăzi în pădure la ora 4. Nu iert niciodată trădarea, se înfuria liderul, nu pleacă atât de ușor de la mine. Nu putea să aștepte momentul potrivit. În buzunarul lui a apărut rapid un șervețel și o sticlă. Dima nu era prost. Dimpotrivă, creierul său, în comparație cu colegii săi, lucra foarte repede. Dar toate acțiunile băiatului erau îndreptate doar spre un singur lucru: distrugere. Părinții ar fi putut să-l influențeze, dar, din păcate, prin pasivitatea lor, l-au lăsat să devină un adevărat monstru. Impunitatea și aroganța și-au spus cuvântul. Dima credea că poate face orice. Și tatăl său i-a spus mereu că, dacă e ceva, îl va acoperi. Desigur, părinții îl certau din cauza școlii sau a treburilor casnice. Dar, oricât de vinovat ar fi fost, ei mereu îl apărau în fața altora. Numai ei aveau dreptul să-l certe, iar vecinii nu aveau acest drept. Dima s-a îmbrăcat și s-a îndreptat spre afacere. La marginea satului l-au ajuns băieții. Alexei mergea cu mare neplăcere. După discuția de astăzi cu unchiul Serghei, a simțit că poate trăi și altfel. Voia să le spună prietenilor săi că ar putea avea un parc, unde ar fi foarte interesant. Salut, Alex! Ce mai faci? Zâmbea Dima. Păcat că nu ai văzut ieri cum ars casa acelui nenorocit. Am auzit că a supraviețuit. Băiatul nu putea să-l privească în ochi. Poate că a fost mai bine. Nenorocit! Cu toată puterea, Dima l-a lovit cu piciorul în burtă. Tu l-ai salvat. Vei plăti pentru asta. Băieții au rămas șocați.
Nu înțelegeau ce se întâmplă. Alexei a gemut tare și a căzut în iarbă. Le-a găit repede mâinile. A ordonat Dima, a scos din buzunar un șervețel și a turnat lichid pe el. Cu agresivitate, l-a aplicat pe fața lui Alexei, iar acesta a pierdut rapid cunoștința. Acum luați-le și duceți-le în pădure. Repede! Trebuie să ajungem acolo cât mai repede, a ordonat liderul. Dima, dar acolo sunt luchi. A plâns una dintre fete. Nu mă duc acolo. Te vei duce. A împins-o el, altfel vei rămâne aici cu el. Și a arătat cu mâna undeva. Liderul a ordonat tuturor să alerge. După 2 ore au ajuns la locul întâlnirii. Dima a scos frânghiile, i-a pus lui Alexei un dop în gură și l-a făcut să se lege de un copac. Abia atunci s-a liniștit. Ei bine, și bine. A râs adolescentul. Noapte bună. A salutat Alexei cu mâna. Și a ordonat ca toți să meargă acasă. În curând se va face întuneric, copiii au alergat după el, toți aveau un sentiment foarte prost. Fetele se opreau din când în când, se uitau înapoi. Închide gura. S-a apropiat Dima de Zina și a scos un cuțit. Un cuvânt în plus, și vei rămâne aici pentru totdeauna. Fata și-a acoperit capul, s-a speriat foarte tare și a tras greu pași în spate. Au ieșit spre sat, când deja se făcuse întuneric. Toți erau palizii, doar Dima se bucura de planul său. Acum toți acasă, a ordonat el, și dacă cineva dintre voi deschide gura, atun. Și a trecut cu marginea palmei pe gât, nu voi ierta pe nimeni. Fiecare a început să meargă în direcția sa. Stepan plângea. Alexei era cel mai bun prieten al său, iar Zina era îndrăgostită de el, dar în secret. Serghei dormea adânc în grajdul său rece. El încă nu decisese ce să facă mai departe, nu aștepta ajutor de nicăieri. Bărbatul visa că era închis în pivniță, totul era întunecat, dar atunci s-a auzit o bătaie, bătaia aceasta se intensifica. Bărbatul și-a deschis ochii, băteau în scândurile grajdului. Cine e acolo? A întrebat Serghei. Nu a primit răspuns. S-a speriat. Cine e? Ce vreți? A deschis cu grijă ușa. În fața ușii era un pachet. S-a aplecat imediat. Ce este asta? A scos din geantă o piatră mare. Ce glume sunt acestea? O tremurare a trecut prin tot corpul său. A răsturnat pachetul și din el a căzut ceva. Salvați-le pe Alexei. Este în pădure. Îl vor mânca lupii. Era scris cu o caligrafie de copil. Naiba! S-a panicat Serghei. Parcă i s-a turnat apă rece. Alexei? O, Doamne! Inima-i bătea atât de tare încât aproape că a sărit din piept. S-a uitat la ceas, era începutul orei 4. Vera a bătut la poarta lui Alexei. Vova! Trezește-te! Dar nimeni nu ieșea. Tatăl lui Alexei, ca de obicei, era beat, a bătut-o pe soție, iar ea zăcea inconștient pe podea de câteva ore. Serghei nu știa ce să facă. A aprins lanterna și s-a îndreptat spre pădure. Știa despre ce pădure era vorba. A alergat acolo. Undeva în stânga a urlet luchi. Doamne, să ajung la timp! Se ruga el. Te rog, salvează băiatul. Bărbatul s-a oprit, pentru că începea să aibă o isterie. Alexei, ține-te! Își ștergea lacrimile în timp ce alerga. Totul se amesteca în capul lui Serghei. În tâmple bătea doar un singur gând, să supraviețuiască Alexei. Alexei! L-a chemat el. Alexei! Pădurea mai era la aproximativ 4 kilometri. Serghei abia se mai ținea pe picioare. Alexei! Răspunde-mi! Te rog! Undeva în apropiere s-a auzit un foșnet. Apoi, nu departe, a urlet un lup. Serghei nici măcar nu a tresărit. Du-te de aici! Trebuie să salvezi copilul! A strigat el în toată pădurea. Mă veți mânca mai târziu. Numai pe el nu-l atingeți. Agita nervos lanterna. A început pădurea. Nu mai avea aproape putere. A alergat dintr-o parte în alta și deodată a văzut ceva în depărtare. Nu a stat pe gânduri și a alergat spre acel loc. Alexei! A strigat el, văzând băiatul legat. Doamne! Ce ți-au făcut? Capul băiatului era lăsat, era inconștient. Serghei l-a dezlegat repede. Ei bine, mai suportă, băiatul meu, acum totul va fi bine. Și-a șters lacrimile. Te rog, suportă doar puțin, mai avem nevoie de câteva ore.
L-a luat pe băiat în brațe și a alergat, parcă i s-a deschis a doua suflare. Dar după o jumătate de oră nu mai avea putere. Erau pe cale de a ceda, și atunci Serghei a pus băiatul pe făfăița lui și a tras. Așa au mai parcurs câțiva kilometri. Erau aproape, dar Serghei știa că pur și simplu nu va mai putea. Doamne, te implor, ajută-mă! A șoptit el. Salvează copilul. Are un viitor. Ia-mă pe mine. Nu mai ajută-l pe el. Serghei s-a trezit brusc, s-a ridicat cu încredere și a mers înainte, dar și-a dat seama clar că, dacă va cădea, nu se va mai ridica. Hai, poți, își ordona el. Poți, doar nu te opri, te rog. Simțea că în curând va ieși la lumină, mai era puțin până la ieșirea din pădure. Capul îi era amețit, totul se stompa în fața ochilor. Ajutați-mă! A șoptit buzele lui, care erau toate în sânge. Vă rog! A ieșit din pădure. A mai parcurs încă 300 de metri și a căzut. Ochii s-au închis, iar bărbatul a pierdut cunoștința. Doamne! A sărit la oameni ciobanul. Păreau vii. Acesta este Serghei. A atins el gâtul lui. A lăsat turma și a alergat spre casa lui Vladimir, a trecut peste gard, a intrat în casă. Vera zăcea pe pat, plină de vânătăi și gemea. Vera! Fiul tău! A strigat el, răsuflând. A murit. Alexei tău zace pe drum, nu respiră. Femeia a uitat de durere și de bătaie. A ieșit afară în halat, desculță, și a alergat spre băiat. Alexei! A strigat ea atât de tare încât vecinii au tresărit. Alexei! Băiatule! Plângea ea. Mulți au ieșit afară. Ciobanul l-a chemat deja ambulanța. Oamenii s-au adunat și au început să examineze victimele. Alexei! S-a aruncat mama asupra băiatului. Abia au reușit să o oprească. Strigătele ei erau sfâșietoare. Da, este viu, i-a spus cineva. Vera, așteaptă, acum vine doctorul. Nu o lăsau să se apropie. Băiatule, Alexei, nu se oprea femeia. Lăsați-mă să mă duc la el. Voi muri lângă el. Din satul vecin a venit un asistent medical și a spus că Alexei, cel mai probabil, este în comă, iar Serghei se va trezi în curând. Bărbatul a simțit o durere puternică, tot corpul îi vibrează ca un clopot. A încercat să-și deschidă ochii, dar nu a reușit din prima. Unde sunt? A șoptit el, când lumina strălucitoare a provocat o durere de cap puternică. În spital, i-a răspuns o voce necunoscută. Serghei a simțit o înțepătură în venă. I-au injectat ceva. Alexei. Este viu? A șoptit el. Băiatul care a fost în pădure, Alexei. Viu, a răspuns asistenta. A ieșit din comă, totul va fi bine cu el, iar tu va trebui să stai puțin, ai avut un infarct. Principalul este că el este viu, a zâmbit Serghei. Și nu-mi este frică să mor. Am 35 de ani, sunt deja bătrân. Te-ai găsit bătrân, a râs asistenta. În 6 luni cicatricile tale se vor resorghi și vei trăi până la 100 de ani. Credeți cuvântul meu, prognozele mele se împlinesc întotdeauna. Au trecut 2 săptămâni. Serghei zăcea pe patul său. De câteva ori l-a vizitat vecinul. I-a adus documentele, puțină mâncare. Pot? S-a auzit o bătaie, iar Serghei s-a întors. În salon au intrat Vera cu fiul. Alexei. A sărit bărbatul. Doamne, cât de bucuros sunt să te văd. Băiatul șchiopăta puțin, s-a apropiat de Serghei și l-a îmbrățișat. Lacrimile au început să-i curgă din ochi. Mulțumesc. Nu se putea liniști. M-ai salvat, unchiule Serghei. Iartă-mă pentru tot. Totul va fi bine. I-a mângâiat bărbatul pe cap. Ești puternic. Simt că te așteaptă un viitor bun. Mulțumesc. S-a apropiat Vera, vânătăile ei dispăruseră deja. Serghei. T-a plâns ea. Mi-ai adus fiul înapoi. Fără el nu aș fi putut. Alexei, tot ce am, ai grijă de el. Este un băiat bun, bâlând, a zâmbit bărbatul. Când mă vor externa, vă voi construi un parc, a promis el. Oaspeții au ieșit din salon. Băiatul încă suspina. Nu-i mai era frică să spună adevărul. Cazul a fost trimis în oraș, așa că polițistul nu a putut face nimic. După 2 săptămâni, Serghei a fost externat. Se simțea bine,
Chiar și doctorul s-a mirat de recuperarea sa rapidă. Îți voi dezvălui un secret, i-a spus el. Medicina oficială nu recunoaște că cicatricile după un infarct pot să se resoarbă, dar la tine totul s-a rezolvat ca prin minune. Se pare că mai ai nevoie de aici, în perfectă sănătate. Poate, a ridicat el din numeri. Vreau să fac ceva pentru copii. Aceasta este scopul întregii mele vieți. Era seară. În timp ce unchiul Serghei era în spital, Alexei lucra singur. A transportat multe pietre cu căruciorul, a săpat șanțuri pentru alei. Salut! A auzit vocea Zinei. Știam că ești aici. S-a apropiat de el și și-a lăsat capul în jos. Alexei tăcea. După ce a fost externat, nu a mai vorbit cu prietenii săi. Au plecat, a spus ea. Au vândut casa, nu le-au spus nimănui, iar Dima locuiește acum cu bunica în oraș. Se spune că îl vor duce la o școală specială. Acolo îi țin pe infractorii minori. Fata și-a acoperit fața cu mâinile și a început să plângă. S-a așezat pe o piatră mare. Eu am scris nota unchiului Serghei, a mărturisit ea brusc. După ce te-am lăsat singur în pădure noaptea, nu am putut să dorm, am plâns și am plâns, și m-am dus la el, dar nu am putut să mărturisesc totul. Am scris o notă. I-am spus totul polițiștilor din oraș. Alexei nu-i mai acorda atenție. Zina s-a ridicat repede și a fugit. Băiatul a privit-o cum pleacă. În ultima vreme, a crescut foarte mult. Alexei a terminat munca până seara. Era obosit când împingea căruciorul spre casă. Aproape de poartă a realizat că ceva se întâmplă. Nu o atinge. L-a împins pe tatăl său beat de lângă mamă. Deodată, Alexei a apucat un cuțit de pe masă. Dacă te mai atingi de ea, te omor. Ochii lui ardeau de furie. Ah, tu, cățel! A început să-l insulte tatăl său, dar nu a îndrăznit să se apropie de el. Nu ești tatăl meu, a răspuns Alexei serios. Mama, adună-ți lucrurile, plecăm din această casă, a ordonat el. Vera s-a uitat la el nedumerită. Mulți ani a vrut să facă asta, dar se temea din cauza lui. A alergat în camera ei, a luat documentele, a umplut câteva sacoșe cu lucruri. Nu ne vom mai întoarce la tine. A strigat fiul în toată casa și a aruncat cuțitul pe fereastră. Ești nenorocit. Nu te voi ierta niciodată pentru că ai bătut-o pe mamă. Alexei a luat sacoșele, iar ei doi, cu Vera, au plecat, unde vedeau cu ochii. Fiul s-a îndreptat spre o casă cunoscută. Unchiule Serghei, a strigat el, putem veni la tine? A fost externat din spital acum 2 zile. Alexei, s-a făcut palid. Ce s-a întâmplat? Vera, ești bine? S-a adresat el femeii. Da, Serghei, putem să stăm la tine câteva zile? Nu mai pot. A alergat spre el. El mă va omor, nu mai am putere. Intrați, le-a spus el oaspeților. Deocamdată veți dormi în grajd, iar eu cu oile în grajd. Mulțumesc vecinilor. Au avut grijă de gospodăria lui Serghei, așa că nu a rămas complet pe zero. Gătesc la cuptorul din curte, a arătat el cu mâna. Afară este duș, deci se poate și să facă baie. Alexei, hai să încercăm să punem încă un pat. Așa, în principiu, se poate trăi. Mulțumesc, s-a făcut roșie Vera. Nu știu cum să te mulțumesc, Serghei. Acum suntem 3, așa că vom găsi o soluție, a zâmbit el. Principalul este că toți suntem sănătoși. După ce l-au luat pe Dima și părinții au vândut casa, tot satul a suspinat de ușurare, deși visul lui Serghei nu a fost susținut de nimeni până acum. Avem nevoie de bani, se gândea el seara. Alexei va pleca în curând în vacanță. Poate că vom lucra cu el pentru cineva? A doua zi, băiatul s-a dus la școală, iar adulții au început să se gândească cum să trăiască mai departe. Serghei, îmi pare rău, nu mai pot, sufletul mă doare, plângea Vera, mi-a stricat toată viața, iar eu, proasta, l-am compătimit, credeam că fiului îi trebuie un tată. A fost vreodată tată? Își ștergea ea ochii. Vera, totul va fi bine. Principalul este să găsim o muncă. Apoi vom putea construi o casă mică, a răspuns bărbatul. Nu vă voi lăsa pe stradă. Femeia și-a legat baticul și s-a dus la poștă, unde lucra. Aceasta era una dintre puținele organizații care nu se închiseseră încă, deși plăteau foarte puțin. Era un om bun, se gândea ea, și îl iubește pe Alexei atât de mult. Cum să-l ajute?
Doamne, nu știu nici cum să mă ajut pe mine cu fiul. În acel moment, mintea lui Serghei era în tumult. S-a uitat la plantele sale. Unele arătau bine. Bărbatul s-a oferit vecinului care mergea în oraș. La 4, când venea autobuzul, în buzunarul său erau 1500. Puțin, dar totuși. Toate florile bărbatului au fost luate. Se poate spune că le-a dat la jumătate de preț. Dar trebuia să se hrănească cu ceva. Vera. A intrat el în curte. Vera, ai venit deja? S-a apropiat el de adăpost. Acolo, o oală fierbea, iar femeia spăla rufe. Aici ești. Uite ce am adus. A arătat el spre 2 pungi. Cred că pentru început ne va ajunge. Alexei unde este? La parc lucrează. Zâmbia. Acum acesta era principalul său lucru. A terminat lecțiile și a alergat acolo. Serghei s-a îndreptat spre el. De la distanță a văzut spatele lui Alexei, iar lângă el, pe o piatră, stătea Zina. Ei, cum vă merge? A întrebat vesel Serghei. Leș, reușești? Băiatul a dat din cap. Zina, dă-n o lopată, a cerut el fetiței. Iar ea parcă a așteptat asta. Desigur, Zina se simțea vinovată, nu se uita în ochii lui. Dacă vrei, ajută-mă, a cerut el. Și ea, cu ochii strălucind, s-a apropiat de unchiul Serghei. Acum vom săpa câteva plante, tu le vei duce. Eu nu mă descurc singur. Leș, vreau să plantez cimbru și o plantă cu flori. Bărbatul s-a îndreptat spre pădure. Acolo, pe o poiană, creșteau plantele de care avea nevoie. Alexei a suspinat. El o iertase deja pe Zina, dar totuși în inima lui rămăsese o supărare față de ea. Uite, vezi, i-a arătat Serghei Zinei. Cimbrul are un miros foarte plăcut. Îl numim ceabră, dar este util nu doar pentru răceală. Calmizează nervii, oferă inspirație. La ce te gândești? Eu? S-a uitat speriat la el Zina. Nu știu. Fetița părea pierdută. Vino aici. Unchiul Serghei a întins pe poiană jacheta lui. Întinde-te. Și acum uită-te la cer. Spune-mi, ce îți aduce bucurie? Ce ai dori? Poate există ceva la care visezi? Odată am fost în oraș și am văzut o păpușă frumoasă. A zâmbit Zinat, era mare. Mi-ar fi plăcut atât de mult o astfel de păpușă. Bravo! A lăudat-o Serghei. Și ce altceva? A spus el cu o voce bâlândă. Poate-ți place să te bați sau să asculți muzică, sau poate să faci un tort. Nu, tortul îmi place să-l mănânc. A închis ochii Zina. Odată ne-au răsfățat la școală, era atât de mare, cu cremă de ciocolată, mi-a plăcut foarte mult. Iată că ne-am odihnit, a râs bărbatul. Ei bine, hai să ne apucăm de treabă. Serghei înțelegea că comunicarea cu Dima a provocat o traumă tuturor copiilor. Și Zina, deși avea doar 9 ani, când va crește, nu se va putea ierta. Așa că trebuia să o ajute să facă asta chiar acum. I-a mângâiat fetița pe cap și s-a apucat de treabă. Zina aduna cu sârguință plantele în pungă. A venit momentul când Serghei a vândut toată gospodăria lui. Înțelegea că trebuie să facă ceva. Vera, voi merge în oraș, a spus el odată. Voi încerca să obțin bani pentru parcul nostru. Poate că îmi vor aloca o anumită cotă. Serghei, puțin probabil. A suspinat ea. Nu suntem necesari nimănui. În ochii ei au apărut lacrimi. Suntem necesari nouă înșine, a răspuns el serios. Dacă nu ne vor ajuta, atunci vom acționa singuri. S-a îmbrăcat în hainele lui simple și a ieșit la stație. Vera l-a însoțit până la muncă. Să te ajute Dumnezeu, l-a binecuvântat ea pe Serghei. Ai o suflet curat, ceva bun se va întâmpla cu siguranță. Bărbatul s-a îndreptat spre administrația raionului. Acolo l-au ascultat, dar imediat au dat din cap. Este vorba despre viitorul copiilor noștri. Ei sunt fără adăpost. Nu înțeleg încotro să se îndrept mai departe. Cu o rugăminte s-a adresat funcționarului Serghei. Acesta s-a lăsat în fotoliu și nici măcar nu s-a uitat la el. Îi interesau mai mult acele proiecte pentru care putea primi bani pentru el. Din păcate, nu putem face nimic pentru dumneavoastră, a răspuns el prietenos și s-a uitat la ceas. Asta însemna că întâlnirea s-a încheiat. Serghei, pierdut, a ieșit pe stradă. În mintea lui nu putea înțelege cum oamenii nu puteau înțelege o adevărată adevăr.
Căci dacă nu investești acum, în viitor va trebui să plătești mult mai mult. Copiii au devenit un cuvânt răsunător, dar în realitate nu erau necesari nimănui. Toți cei care spuneau că doresc un viitor mai bun pentru ei mințeau în cel mai obraznic mod. Copiii sunt principalul resurs al țării, iar dacă nu se lucrează cu ei, mai devreme sau mai târziu va veni o prăbușire, este pur și simplu inevitabil. Bărbatul hoinărea fără țintă pe stradă, nu știa cum să mai trăiască. Nu doar că nu putea să-și construiască parcul, nu avea nici măcar o casă, nimic. Cu grijă. Inima lui bătea repede. Unde mergeți? Într-o clipă s-a aruncat spre o femeie. A împins o bătrână și, după o clipă, a simțit o lovitură la picior. Mașina a frânat brusc. Au înnebunit. O femeie a ieșit. Serghei nu putea să se ridice. Idioțule! Ce faci? Te bagi sub roți. Acolo este o victimă. Uitați-vă ce s-a întâmplat cu ea. L-au ajutat să se ridice și a văzut o bătrână necunoscută. Deși era bine îmbrăcată, în ochii ei lipsea lumina. Femeia părea pierdută. Ce s-a întâmplat cu dumneavoastră? A întrebat un bărbat, șchiopătând, apropiindu-se de ea. Pot să vă ajut cu ceva? Bătrâna a ridicat din numeri cu indiferență. Și Serghei a înțeles că era bolnavă, poate chiar își pierduse memoria. A rugat-o să scoată telefonul, dar ea nu înțelegea. Unde locuiți? Se îngrijora el. V-ați pierdut? Vreau să vă ajut. Dunia. Se uita ea prin el. Dunia. Unde ești? Ia-mă. A pus mâna la ureche, de parcă vorbea la telefon. Cu mare dificultate a scos un telefon din poșetă. Serghei s-a bucurat. O piatră grea s-a ridicat de pe sufletul lui. Bună ziua! Sunt la numărul unei femei. A fost aproape să fie lovită de mașină. S-a pierdut. Am citit fiul și v-am sunat. Vorbea repede în receptor. Unde sunteți? Voi veni imediat. A răspuns cu anxietate o voce la telefon. Vă rog, nu o lăsați să plece. Vă implor. După 40 de minute, o mașină foarte scumpă a frânat brusc. Din ea a ieșit un bărbat de aproximativ 55 de ani. Mama! Cum ai ieșit din casă? Unde este bona ta? Spunea el printre lacrimi. Mamă, mă recunoști? Unde e Dunia? Întreba ea neînțelegător. Fiica mea. Du-mă la ea. Bine, urcă-te. O ajută să se urce în mașină. Îți mulțumesc foarte mult. Cum te pot găsi? Acum sunt foarte ocupat. Mă numesc Serghei. Sunt din Kazinka, a salutat bărbatul. Piciorul lui încă îl durea, dar în inimă era lumină. Așa că s-a întors acasă cu mâinile goale. I-a povestit totul Verei și lui Alexei. Se poate spune că a fost consiliul lor de familie. Vara voi lucra la fermă, a declarat băiatul cu încredere. Vom putea face brânză și cași din lapte. Voi vinde la piața orașului în weekenduri. Leș. Îți mulțumesc, a zâmbit Serghei. Știu că ești gata să lucrezi pentru binele comun. Dar, mă tem, pentru ceea ce am în minte, sunt necesari bani atât de mari. Nu ne vom descurca. Nu, te rog, a plâns băiatul. Nu abandona parcul tău. Ne este foarte necesar. Cu siguranță vom reuși, nu se dădea bătut băiatul. Chiar dacă va dura mulți ani. Dar îl vom construi, îți promit. Au trecut 3 zile, situația nu s-a schimbat deloc. Serghei s-a pregătit să meargă pe teren, a umplut căruciorul cu plante, a pus o udătoare goală. Copiii erau încă la școală, mai rămăseseră câteva zile până la vacanța de vară. La distanță a apărut praf, cineva se grăbea cu viteză mare. Bărbatul și-a pus mâna pe frunte. Drumurile lor, se poate spune, nu mai existau de mult. Nu a reușit să vireze la stânga spre pădure, când o mașină s-a oprit lângă el. Și Serghei l-a recunoscut imediat pe acel om. Bună ziua! Ei bine, vorbim? A cerut el lui Serghei să se urce în mașină. Îmi pare rău, atunci nu am putut. Bărbatul și-a lăsat uneltele și a deschis ușa. Încă mai șchiopăta puțin. Mama este bolnavă, a spus oaspetele cu supărare. Acum câțiva ani a început să aibă pierderi de memorie. Își amintește doar de fiica ei cea mare. Dunia a murit când avea 18 ani. A fost violată și ucisă. Îmi pare foarte rău, a suspinat Serghei. Știu ce înseamnă durerea. Te înțeleg.
Am făcut tot ce am putut pentru a deveni bogat și respectat. Am vrut să mă răzbun pe ei. Da. Oaspetele s-a uitat la Serghei. Nu am putut să-i omor. Unul dintre ei este în închisoare de mult. Nu știu dacă mai trăiește. Altul s-a îmbătat. Al treilea s-a spânzurat acum 10 ani. Nu am putut să n-aduc sora înapoi din lumea cealaltă. Este pur și simplu imposibil. Întotdeauna vorbesc despre asta, a spus Serghei cu tristețe. Trebuie să investim în copiii noștri. Dacă vor avea o copilărie fericită, nu vor putea niciodată să comită violență. Au nevoie de un exemplu, au nevoie de o alternativă la stilul nostru de viață. Vreau să vă mulțumesc. Oaspetele a fost impresionat de gândirea bărbatului. Văd că sunteți o persoană bună. Nu am nevoie de nimic pentru mine, a răspuns el. Vreau să construiesc un parc, astfel încât copiii noștri să nu fie fără adăpost, să aibă o legătură cu natura, să poată avea grijă de ea, să comunice cu plantele. Visez ca fiecare copil să dezvolte sensibilitatea față de viață. Atunci nu vor mai exista oameni răi. Va fi pur și simplu imposibil. Dar mi s-a refuzat. Fac tot ce pot. Plantez plante, fac alei. Visez că într-o zi. Dar pot să văd? L-a întrerupt bărbatul. Scuzați-mă, nu m-am prezentat. Constantin. I-a întins mâna. Au încărcat lucrurile lui Serghei în mașină și au plecat spre terenul pentru parc. Constantin se gândea la ceva. Serghei, fără partea comercială, nu veți reuși, i-a spus el serios. Dar, să presupunem că veți face intrarea gratuită, atunci pur și simplu nu veți putea susține totul. Îmi pare rău, dar sunt în afaceri de mulți ani, ceva trebuie să fie plătit. Faceți un cafe pe teritoriul parcului, câteva atracții contra cost, puteți oferi o sală de închiriat contra cost de asemenea. În astfel de locuri le place să țină lecții. Unele excursii educaționale trebuie de asemenea să fie plătite. Dar eu nu sunt antreprenor. Sunt idealist, a spus el, ridicând din numeri. Cu astfel de lucruri cu siguranță nu mă voi descurca. Dați-mi câteva zile și vă voi da un răspuns. A spus Constantin, gânditor. Aveți dreptate. Copiii sunt totul pentru noi și fiecare dintre noi trebuie să facă ceva pentru ei. Serghei nici nu știa ce aștepta. Și iată-le. A sosit acea zi importantă din viața lui. Pot? A zâmbit larg Constantin când a deschis poarta. Serghei, am venit la tine cu vești bune. Stăpânul nu se putea mișca. Ceea ce i-a spus oaspetele părea pur și simplu nerealist. Aceștia sunt oameni de încredere, spunea Constantin. Sunt interesați să investească bani. Pădurea de plante este o afacere profitabilă. Aici, pe loc, oamenii pot vedea imediat cum își pot amenaja grădinile și grădinile. În general, pentru finanțe, aceasta poate deveni o mină de aur. Eu însumi sunt gata să investesc bani în parcul tău. Dacă va avea o notă specială, oamenii vor veni aici. Știu orașul. Ne-am gândit cu băieții și am decis că merită. Îți mulțumesc, a spus Serghei cu buzele palide. Constantin, nici nu cred că este posibil așa ceva. Era căldură, dar, în ciuda acestui fapt, pe tot terenul umblau oameni, lucra tehnica. Leș săpa în pământ împreună cu Serghei. Au transpirat atât de mult încât tricourile lor erau complet ude. Pot veni la voi? S-a auzit o voce de copil în spatele lor. Alexei s-a întors brusc. Lângă el stăteau Ecaterina, Nicolae și Stepan. Toți și-au aplecat privirea. Obrazii lor erau roșii. De ce nu? A râs Serghei, pentru a mai diminua tensiunea. Știa că Leș era foarte supărat. Acolo, nu departe de tractor, lucrează Zina, dacă aveți timp, ajutați-o. Ea vă va spune ce să faceți. Copiii au dat din cap cu bucurie și au alergat spre ea. Serghei a văzut cum râdeau cu fetița. Totul este bine, Leș. Fără iertare nu există drum înainte. Ei și-au dat seama de vina lor. L-a îmbrățișat bărbatul. Dacă nu îi ierți, nici ei nu se vor ierta. Și asta înseamnă că nu vor avea viitor. Au trecut 2 ani. Vera, suntem în parc. A strigat soțul. Femeia a salutat cu mâna. Hrănea gâștele. Serghei, vin imediat la voi. A strigat ea. Tată, sunt atât de emoționat. A spus Alexei. În 8 luni ne vom deschide și totul va fi bine. I-a mângâiat tatăl pe cap pe Leș.
Am muncit atât de mult pentru asta, am investit atât de multă energie. Nu regret nimic. Știi, dacă nu s-ar fi întâmplat toate acestea atunci. A coborât capul. Ei bine, consideră că nimic din toate acestea nu s-a întâmplat, a răspuns el calm. De ce să ne amintim de asta? Ai o familie. În curând vei deveni frate. În plus, prietenii tăi cei fideli ți-au dovedit că totul este posibil cu ei. Leș. A salutat Stepan de la distanță. Suntem aici. A alergat el spre prieten. Alexei i-a salutat înapoi. Știi, dacă nu aș fi știut ce s-a întâmplat cu noi, aș numi totul o minune. A râs fiul și a alergat spre Stepan. Viața este o minune, a zâmbit tatăl. Poate exista ceva mai minunat decât toate acestea? S-a învârtit, ridicându-și capul spre cer. Vin, vin, a strigat Vera, ea nu mai lucra în parc. Dar în fiecare zi aducea copiilor mâncare. Dar cine bate atât de tare? Galina. Se uita speriat la oaspete. Ce faci aici? A întrebat ea cu indiferență. Aceasta este casa mea. Ce? A ieșit cu soțul meu. A văzut în sfârșit burta Verei. De ce ai ieșit? Eu sunt soția lui oficială. Iar în ceea ce privește casa ta, aceasta a ars. Acum 2 ani. Vera și-a șters mâinile pe șorț. Noi, Serghei, am construit-o pentru noi înșine, cu propriile noastre mâini, așa că, îmi pare rău, nu ai putea să ne lași în pace. Cariera Galinei nu a reușit în oraș. A avut 2 romane, dar niciunul dintre ele nu s-a terminat cu succes. La început a cântat într-un restaurant, apoi a lucrat ca chelneriță. În general, s-a epuizat. A decis să se întoarcă la soț. Serghei a fost un prost, o hrănea, niciodată nu o obliga să muncească. Dar, după cum se știe, toți cei șireți se confruntă mai devreme sau mai târziu cu o realitate dură. Se găsesc inutilii.